Salutare vă dau și astăzi. Saluta... Ce să vă dau? Vă dau salutare, că n-am bani ca Iohannis, care a venit cu miliardele de la Bruxelles. N-am bani să vă dau, că dacă aș avea, v-aș da. Mai ales pentru că mi-ați fost aproape și în weekendul care tocmai a trecut. Ați dat like-uri, mi-ați scris comentarii, v-am și răspuns, că eu când pot răspund și dacă mă duce mintea, vă răspund, da? Că nu sunt un imitator ca și domnul Grindă. Cum îl imita pe... Ați văzut, nu? Vorbea lui Ludovic Orban acolo în față și ministrul Grindă de la dezvoltare. Numai papagale avem în guvern. Și pe ăla Alexe de la Mediu, era undeva în Spania și vorbea engleza mai rău ca Olguța Vasilescu. Numai papagale avem în guvernul ăsta. Dar Grindă a rămas emblematic. Vă dați seama că cineva l-a învățat să copieze discursul cu mâinile discursului Ludovic Orban. Care nici Orban nu excelează la gesturi, da, atâta, ce... Ca și când cheamă chelnerul. O bere, după aia niște mici, încă o bere și tot așa. Și ministrul Grindel l-a imitat. Noi nu ne imităm, noi ne ajutăm, ne susținem unii pe alții. De asta vă mulțumesc mult că și în weekend ați dat like, ați comentat și mai ales că v-ați abonat la canalul de YouTube al lui Nicu Bendea, care se apropie de 3.000 de urmăritori. No, ce ziceți? Ce ziceți, adunăm semnături să candidez? Măcar de un consilier local aici pe YouTube România. Consilier pe secția practic de trending a YouTube România. Povești, unde sunteți? V-ați întors de la mare? Pe autostradă? Ai. Ați plecat în străinătate. Să aveți sănătate, succes și să vă iasă bine testele. Ați văzut? Italienii ne primesc, dar ne bagă 14 zile în carantină. Bă, ce să zic? Dacă mergi prima dată în Italia, e mișto să o vezi și în carantină. Să stai 14 zile acolo. Na. Cipru și ei. Trebuie la ei ca să ajungi, trebuie permis special. Și două teste negative în 48 de ore. În Rusia, dar ce să căutăm noi în Rusia? Ce să căutăm noi în Rusia? Dacă dorim Rusia, vine Rusia la noi. Noi niciodată nu trebuie să mergem la ruși. Vin ei la noi. Au stat 47 de ani și acum se pregătesc să mai vină. Dar dacă totuși mergeți în Rusia, acolo problema e mai dură, că trebuie să ai teste negative traduse în rusă. Ca aia situația, nu zaieți pagadinu, asta e situația cu virusul. A spus și Mihai Trăistariu, Mihai Trăistariu a zis că pandemia a trecut peste el ca un buldozer. Și mi-a plăcut. Actualmente, în spital, se află și regele Cioabă. Că v-am mai spus că virusul nu alege de ești simplu om sau rege, regele, dita mai regele și la propriu și la figurat, regele Cioabă. Regele Cioabă este cu Sighișoara la spital. Noi singurii cu Sighișoara la spital. Nu cu orașul Sighișoara, cu soția Sighișoara, după un stabor mâncat Iași, au făcut coronavirus. Ce-or fi discutat în staborul ăla? Vedeți că s-au pus niște probleme grele dacă s-au contaminat. Nu ca în guvern, ăștia nici măcar virus nu au, habar n-au. În stabor se discută probleme serioase. Corona și corona. 51 de fotbaliști din Liga 1 și ei au virusul. 51. Mai mulți au virus decât virusul fotbalului, microbul fotbalului. Măcar stau în carantină acolo, nu mai joacă, nu ne mai enervează cu pasele lor aiurea și cu meciurile așa, numai să treacă 90 de minute și ce? Că dacă te uiți la un rezumat de un minut, ai văzut tot ce trebuia din meciul ăla, din păcate. Dar politica merge înainte, nu stă pe loc. Domnul Rareș Bi, ăsta e numele de artist al scenei politice, domnul Rareș Bi, vineri seara a declarat într-o emisiune, dacă nu în patru, că ci că să mai gândesc cu privire la data alegerilor locale. Știți că stabiliseră pe 27 septembrie, anul acesta. De azi în 2 luni, fix, azi 27 iulie, pe 27 septembrie, da? De ziua mondială a turismului, ca să poate bum, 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 să meargă cu autobuzele și să zică, păi domnule, dar n-am plecat din Tichileș la Băileș să votăm noi 1.000. Am plecat ca să vedem Băileștiu sau, mă rog, altă zonă. Dar am pus și ștampila între timp. Nu mai contează. Dar domnul Bogdan așa a spus, Rareș B, from Ocna, me, că ne mai gândim cu privire la data alegerilor, că sunt cazuri multe, multe și cornute și cine te prinde, poate te și alege. Nu o să fie alegeri. Nu-s Baba Vanga, nu-s Mama Omida, nu-s nici măcar Carmen Hara, care a zis că pe lună face 50.000 de dolari, că ea e celebră în America. Vin toate VIP-urile, VIP, ea din America și ea le prezice viitorul.
aia care mai trăiesc, bineînțeles. Da, deci nu sunt niciun clar văzător, dar prevăd și vă spun în premieră, Nicu Bende vă spune, n-or fi alegeri pe 27 septembrie. Poate atunci, între Ignat și Crăciun. Vedem noi. Dar Ponta nu stă pe loc. A, domnul Rareș Bogdan așa a zis că vă dați seama, cozile trebuie să păstreze distanța socială de 1,5 metri între cei care merg la vot. Te enervezi, îți dai seama. Trebuie sterilizate, mă. Ziceți voi, așa, dezinfectate ștampilele. Intră omul, pac, pac, hai, dezinfectează, iar intră omul, pac, pac, dezinfectează. Păi în ritmul ăsta, alegerile vor dura 4 ani. Păi când termin de ales primarul, se termină și mandatul. Deci nu o să fie alegeri prea curând în România. Dar politica nu stă pe loc. Ponta. Ponta, am fost, am ieșit un pic din Cluj, m-ați văzut, în toate lanurile de păsate, din toate lanurile iese un panou cu Ponta, cu moaca lui arogantă. Iese Ponta cu moaca arogantă și zice, eu sunt pro-România, tu ce ești? Eu sunt mai deștept ca tine, bă. Așa ar fi un răspuns de bun simț. Dar m-am gândit acum, de ce l-or pus în lanuri, în rapiță, în floarea soarelui, în porumb, în căcăriță? De ce l-or pus? Sperie dăunătorii? Sau mai nou, așa cresc planchile dăunătoare, planchile buruienile de care nu mai putem scăpa. Să fie Ponta, o buruiană a politicii românești. Gândește-te și răspunde-mi în comentarii. A like și abonare. L-a curtat și pe domnul Rafila. Omul ăla cum se cade. Undeva situat ca încredere între Raed Arafat, sirianul nostru din Târgu Mureș, și Nelu Tătaru. Domnul Rafila de la microbiologie, sau cum îi zice. Nu știți, cu barbă, cu om serios, care are întrebări la fiecare răspuns și invers. L-a curtat Ponta să intre în partid, să candideze, mă, din partea lui. Păi Rafila ce-a zis? Hai să mai lăsăm un pic, să mai lăsăm un pic, că eu sunt de folos în funcția mea. Și datorită acestei funcții și credibilității pe care am câștigat-o în aceste luni, n-are rost să intru să mă mânjesc în politică. Câți dintre oamenii de pe prima scenă publică ar refuza o ofertă de la Ponta? Bravo domnului Rafila încă o dată. Bineînțeles că negoiță, nu ăla cu echipa, ăla cu business-urile și cu datoriile de miliarde la stat. Șterse! El a bătut palma, burta sau Lindy, nu știu ce-o bătut cu Ponta. Și-o bătut-o de-olaltă ca să o dea jos pe firea de la capitală. Firea, mă, care a botezat un copil lui Negoiță. Firea care, însărcinată fiind, i-a făcut campanie lui Ponta la alegeri acum 6 ani. Da? Și a plâns 3 săptămâni, însărcinată fiind, cu micuțul, cum îl cheamă, a plâns 3 săptămâni de ciudă că n-a ieșit Ponta după ce i-a făcut ea însărcinată campanie. S-a rupt lanțul de iubire și a început a rugini, că cine se aseamănă cu Ponta, cu lege, vânt și furtună. S-a rupt lanțul de iubire între Ponta și firea. Unde e puterea dragostei? Numai pe Canal D. Aseară 26 iulie a fost a doua finală la puterea dragostei. Mari câștigători, cine? Copilul lui tata Nelson, Lobo și fosta, Ni, Bibicioaia, Bianca, felicitări. Poate să cuplează iară, voi ce ziceți? Câte 10.000 de euro de căciulă, Liviano și zis că jumătate din sumă, ni, eu dau la tata să-și rezolve dantura, de ce? Să muște din audiență pe YouTube că tata, ni, avăla. Andreea Pirui, o știți pe Andreea Pirui, blondă cu, nu? De ciudă, tot weekendul a fost la mare pe litoral și-o mâncat numai porumb fiert. Nu. Asta înseamnă să ai probleme cu mare și soacra. Soacră mi-au făcut o miz la Buxuș. No, asta știre e scandal. Are ea un pic de tufă. Buxuș, știți, tufele alea mici care cresc. Guardview, că chiar vedeam la un moment dat că domnul Boc face acum un cimitir în Someșeni, în Cluj, că-o terminat. Acum ne bagă la subsol. O făcut străzi, o făcut blocuri, o făcut creșe, de unde, da? Și acum face cimitire, da? Ne bagă la... După atâtea mandate în care ne-au crescut, ne-au făcut până aici, încât și noi înșine avem pe ai noștri copii. Acum ne bag la subsol și zicea că o să fie mișto. 5.000 de locuri în cimitir, 1.800 de urne funerare și guard view.
Păi normal, în cimitir cineva trebuie să fie griu, viu. Paznicul și gardul. Soacra mea are la gardul viu, la buc, sușlatul fiș, o mizi. O merg și o cumpăra nu știu ce praf albastru de cupru. O dat pe o mizi acolo cu pompa, mai mare omizile și mai vesele. Parcă stătea așa omizile. Mai taie, mai taie, mai taie. No, vă dați seama. Acum o să încerc să vorbesc și cu domnul inginer Hoia Ghibu, să ne prezinte dânsul situația și să ne spune ce să dăm pentru omiz. Dar până una alta dați și voi o idee, dați un sfat, spuneți. Că trebuie să o scap de omiz pe socră mea, că dacă e tufișul invadat de omizi, nu am pace și liniște cu ea. Și început de săptămână și clopotele trag. De ce trag clopotele, mitică? De frânghia, fără frică. Cam așa e situațiunea. Alegeri n-o fi, vă spune tata Omidu. Apropo de mamă, că nimic, cum zice maestru Piersic, nimic în viață nu-i întâmplător. Vorbind de mama Omida, pac, ori atacat omizile buxușul socrii. Da, deci alegeri n-om avea, alianțe să fac, virusul merge mai departe ca vântul în vama veche. Mulțumesc de urmărire, săptămână bună, săptămână cu putere și aștept comentariile voastre. Cum o scăpăm pe soacră de omizi? Omidi, e! Yeah. Abonare în continuare, urmărire, comentare. Intrați pe canalul de YouTube al Nicu Bendea. Căci dacă nu, știți ce pierdeți. O zi superbisimă! N-am nici cu butoanele numai. S-a dus dracu și butoanele.